astăzi în acest video, primul al meu, ca să vă zic bun venit pe canalul meu și vreau să vă zic despre ce o să fie. Deci, pe acest canal o să fac edituri și să vi le arăt și vouă. O să mă joc jocuri împreună cu voi, de exemplu Adopt Me, Outlaster, Overlook Bay, Tower of Hell, PKXD, s-ar putea și Among Us și Brawl Stars, da. Și nu o să arăt username-urile care apar. Nici nu la voi. Scuze. Și am uitat să vă arăt intro-ul. Decide, asta este. Bună toată lumea, bună toată lumea, eu sunt Julian. Ok, asta a fost intro-ul. Stai. Cred că atâtea sunt despre canalul meu. Nu știu exact ce să mai zic. Dar oricum, dacă în toate episoadele ne jucăm, de ce să nu ne jucăm și pe acest episod? Să jucăm jocul care ne suntem acum. Adopt Me. Cred că o dată seama. Deci și pe un public server. Ups. Ok, haideți. Gata. Haideți să ne ducem să facem trailer. Teleport. Yes. Ia să vedem, poate oamenii dau ceva la trade. E bun? Un shark. Cred că vreau să trec trade. Da decline. Știți că am dat 3 la 1 cu Raideti. Îți dau ăsta. Să vedem dacă vrea. Poate. Ala, ce nu cred. Yay! Cântă cineva. Te cam. Prea frumos. Haide, acum cred că o să dă decline. Am dat accept? Nu cred. Mulțumesc! Uite, acum cred că îi place banana cargă. Nu cred că am Raid Yeti. Yay! Ui! Ce drăguț e! Nu întrebați și domnul ăsta. Poate să vă zic mai târziu. Ups, nu vreau să dau flex. Le arăt așa. Ok, vi-l arăt acum. Sau nu mai contează că cineva n-a dat trade. De ce nu dă banana care înapoi? Atât dacă vreau să dăm trade back. You wanna trade back? Nu știu dacă sunt prea bună la engleză. Nu sunt atât de bun. N-are să știu dacă vreau să dea trade back, doar dacă zice ceva pe chat. Și da decline. Eu dau trade back mereu, dar eu nu zice nimic și n-am de ales să știu dacă vrea. Haideți să avem și țină grijă de ieteul noastră, micuțile, coți. Aoleu, dar ce drăguț e ieteul. Scuze că te ducem în apă, dar apa este ca gheață, deci îți place. Poate că am vorbit prea ce ca voi sau nu știu.
Oh. Dar de locuți, uitați de locuți. Așa de locuți. Așa. Acum hai să mai facem mai multe peiduri. Îmi pare rău că asta. E că nu vreau să dau flex. Și de asta. Hai să văd ce pot să dau la 3. Dacă să știți, asta nu e tot inventarul meu. E o foarte mică parte din inventarul meu. Deci vreau să dau acest metalox. Îmi place prea mult titlul. Ok. Trading metalox. Era și Yeti. Trading metalox. Trading metalox. Cineva rapid. Nașa nimic. Trading legendary metal ox. Anyone? Stai că e și arătă dacă nu știu cum arată. Please a octopus for shark and dots. Stai că cineva a zis asta. E ca unul, pentru că știu că oamenii dau shark pentru octopus și azi. Și-au. Da, vă grijă acum. De pe Butterfly. 103, știu că să fiu un și dau asta și asta. Un shark. Dai și asta. Am dat. Tira mi s-a dat. Găți. Legați pe uite că dau și triceratops. Poate? Nu cred că face acest aici. E că mă și pe ce să văd dacă zice ceva. Nu, până acum n-a zis nimic. Că dau accent. A zis say oh my god. Nu știu ce vreau să zic. Nu știu ce vreau să zic prin say oh my god. Adică vreau să zic zi oh my god. Say oh my god, then I'll give you. I didn't know today is the opposite day. I don't know today is the opposite day. Știți că zic așa glumă. Gata, am sfârșit de toate fete. Cu eggs. Îți dau astea două din același egg și un metal ox care a ieșit de mai de mult timp. Și nu pot juca. Știu că nu prea le plac. Trebuie să mă gândesc pe ce un tactel.
Ok, gata. Mientras deixa este feito, que me trata. Vine la cafea. É da diferença que tinha para da teve. Uma máscara. Let's see. I don't know that. Or kung hada sa English de Shiba Inu. Deixa no verante um oops. No verante da oops. No verante task. Não é feila, não é feila que ele é de casa, não é feila task. Ok, deixa eu ver aqui. Francisca task, este não é task din. Lumea, care nu există. Ok, dacă e vreun task. Hai că știu eu o chestie ca să facă task. Măcar Rain with task. Asta aproape mereu merge. Rain with task. Ups. Rain with task, mă. Bine, că merge. Haide. Cât mai durează. Cât mai durează, mă. Hai ce vreau acum. Hai să plouă cu task-uri. Nu, cu pun pauză că cam durează cam prea mult. Ok, nu prea înțeleg de ce nu merge starea inuita. Am așteptat un minut de când am pus pauză atunci. Nu știu că o să mai doresc să fie un task. Un singur task. Ia uite. Până-ți. În sfârșit. Yes. Dar nu e camping. Yay! Eat. What? Doamne, și mai nu ai să-l trezi greșeală. Și mai nu s-a trezit, nu mai vrea să doarmă. A avut un coșmar. Și acum vrea să doarmă în brațele mele dacă reușește. Deși vrea mai mult să stea treaz. Vă dați seama că eu cam glumesc, nu? Hai cu shower sau făt sau apă. Sau de toate. Sau piano la noapte. Se pare că și bainul nostru nu vrea piano la noapte. E prea frică de monștri. Și de piano monștri. Ok, gata. Da, hai măcar un shower. Când despre shower pentru că te iubesc. Nu câte. Shower. De vreau un shower. Poate merge dacă pun Roblox Avatar? Poate mi dă shower. Haide să vedem.
Bine, cred că trebuie să-mi pun și animată de toi. Aveam pe old school, deci aici în aduc. Eu țin invizibilitate și bainul meu stă pe jos. Hai să-i dăm drop pet. Bine, nu cred că nu merge cu asta, pe nu merge să găsesc, să îmi dea vreun task. Însă și yes, a mers, de fapt a mers, să tragem zis, a mers. Și pe aia îmi face shower cu boticul. Mai are puțin și... Deci merge. Un task, un singur task. Doar ca să știți, nu sunt acum pe server privat. Eu te uită. Da, mi-a totuși nu vrem să cred. Abia am intrat pe un server privat, prima dată pe ziua de azi. Și am primit un Radiant. Eu zic că a fost Duin, nu prea știu valoarea la Banana Card. Dar știi la Chuchu Train. Stai, am să vă arăt, să zic. Eu știu că am făcut eu odată un trade. Am dat Chuchu Train pentru mulți peți. Da. Ei, ok, stai. Îți dau accept acum. Puțin lag. Oricum, durează prea mult video-ul, după părerea mea. Cred că trebuie să punem stop. Pa! Să-ți puțin înainte să zic pa din nou. Fac asta. Și bai, nu mănâncă fericit. Mănâncă totul. Ok, pa!